Gata pescuitul pe azi. S-a stricat lanseta. Mă duc să o lipesc acum. Dar înainte să merg acasă, vreau să vă arăt ce am găsit. Stai la să bag wobblerul la loc. Asta e. Ia. Asta e asasinul de la Strike Pro. Cu asta am prins pe pește. Hai să vă arăt ceva. Cătei! Cătei! Cine-i uite acolo? Gălăgie, gălăgie! Ce faci, gălăgie? Unu, 2, 3, 4, 5, 6 pura de mititei. Băi, gogoleșe, băi, cocoleș, băi. Nimica de frumos, n-am nimica de papa. Deci chiar n-am. Vine la pescuit, băi, nu vine la magazin. Căței? Căței? Nu se vă iau de aici, că aici sunteți bine, sunteți căriți din mașini. Probabil va duce cineva de mâncare, mai mult ca sigur că văd că aveți acolo loc pentru apă. Bă, căței, bă! Bă! Mușcă-l! Mușcă-l! Atacă-l! Uite aici! Căței! Treze! Facă-te! Șase acolo! 7? Bă, puturosule!